Astăzi vă prezint un releu de securitate sau de siguranță, cu alte cuvinte, produs de către Pilz. Acesta, după ce a fost reparat cu diverse probleme pe partea de temporizare, o să-i facem o probă de funcționare. Acest releu este folosit în utilaje pentru a decupla parțial echipamentul în caz de probleme. De aceea el are două canale de intrare care sunt independente unul față de celălalt, cu o anumită temporizare. Timp necesar pentru ca utilajul să fie repus în funcțiune sau un anumit ciclu din funcționarea acestuia să fie reluat. Așa. Așa cum se vede, sunt două canale de intrare, canalul 1 și canalul 2, respectiv LED-urile aferente pentru canalul 1 și canalul 2. Acest releu este capabil să reproducă ordinea intrărilor care au declanșat alarma, respectiv să, în funcție de timpul pe care este selectat, în cazul acesta în 4 secunde, în acest timp de declanșare îl pot urmări succesiv în funcție de intrare pe canalul 1 sau pe canalul 2. Dar ca să înțelegeți mai bine, vă fac o demonstrație. Îi dăm un impuls pe canalul 1 și pe canalul 2. Așa cum se vede, cele două LED-uri s-au aprins și s-au stins în ordinea în care ele au fost înclanșate. În cazul acesta, canalul 1 și canalul 2. Acum, dacă inversăm ordinea de comandă, canalul 2 prima dată și canalul 1, așa cum se vede, ambele LED-uri s-au aprins. După 4 secunde se stinge canalul 2 și canalul 1. Astfel putem spune că acest dispozitiv, acest releu de securitate, de siguranță, a fost reparat și funcționează în parametrii normali.